Doamne ajută, vă spun tuturor celor care urmăriți canalul Spiritual Ancorada, un canal în care aflați răspunsuri la foarte multe întrebări legate de spiritualitate și de credință. De ce se dau prosoape și de ce se dau batiste la înmormântări și la parastase? Cei care ați participat la slujba unei înmormântări sau la slujba unui parastas, ați avut ocazia să observați cum rudele celui plecat dintre noi oferă lumânări și prosoape preotului sau preoților, cântăreților și apoi celor care duc crucea, sfeșnicul și steagul în fruntea cortegiului funerar. Steagul se mai numește și prapur și este purtat la procesiuni sau alte solemnități religioase, iar alte prosoape se dau de pomană groparilor. Iar credincioșii care participă la slujba înmormântării, după cum ați observat, primesc o lumânare și cu o batistă. De multe ori, acestea se oferă împreună cu un covrig în momentul în care începe slujba. Acum, fac o paranteză și vă spun, batista și cu lumânarea nu trebuiesc date în momentul începerii slujbei, deoarece se face vânzoleală și freamăt, iar cei adunați în biserică nu se mai pot ruga și nu mai sunt atenți la slujbă. Corect, batista cu lumânarea, chiar și prosopul și cu lumânarea pentru preoți și cântăreți, trebuiesc date înainte de începerea slujbei. Și dacă ați observat, de cele mai multe ori, prosoapele și batistele sunt de culoare albă. Prosoapele sunt simbol al luminii, care călăuzește pe cel plecat dintre noi pe calea fără de întoarcere spre veșnicie. În acest fel se risipește întunericul morții și cel adormit se poate apropia de Hristos. Însă prosopul simbolizează și lacrimi și tristețe. La fel și batista simbolizează tristețe și lacrimi și are rolul de a-i alina pe cei prezenți la slujba înmormântării și de a le oferi curaj pentru a călători mai departe pe drumul vieții, drum care vedem cu toții că este plin de spini, de ciulini și de mărăcini. Batista este folositoare unor credincioși aflați la slujba înmormântării, care din cauza emoțiilor și a durerilor încep să plângă. Și atunci este nevoie să folosească batista primită care o au la îndemână și să nu mai stea să își caute prin geantă sau prin buzunare șervețele. Și prosopul și batista, după cum ați observat, se dau împreună cu o lumânare aprinsă. Și aici am observat o greșeală la unii credincioși. Oferă preoților și cântăreților prosopul și cu lumânarea stinsă. Și altă greșeală, și trebuie știut acest fapt, se oferă mai întâi preoților prosoapele și cu lumânări și apoi cântăreților, nu invers. Dar să revenim la lumânare, ca să vă spun că aceasta reprezintă simbolul credinței și al nădejdii pentru cel adormit și mai ales dorința ca el să fie la lumină. Așa cum lumânarea, numai când este aprinsă și luminează, se consumă în tăcere, tot așa și noi oamenii trebuie să suferim în liniște și în tăcere în toate momentele vieții acesteia, fără să cârtim și fără să ne descurajăm. Să ne consumăm timpul acestei vieți în tăcere și în lumină, precum lumânarea. Trebuie știut că oferitul prosoapelor și batistelor este o tradiție locală și este socotită ca și faptă bună, deoarece le dăm de pomană pentru sufletul celui adormit. În alte zone din țara noastră și din alte țări există alte tradiții, așa că nu este păcat nici dacă dăm prosoape și batiste
dar nu este păcat nici dacă nu oferim prosoape și batiste. Nu uitați să vă abonați, deoarece pe mine mă ajută mult ca să pot continua și să pot realiza material pentru acest canal Ancorada. Vă mulțumesc pentru vizionare. Doamne ajută!